sau astăzi vă prezint un test de sunet a 3 ventilatoare. Primul ventilator este un Cooler Master Megaflow Black, un Phoenix Spectre Pro de 200 și mititelul Coolink de 120 este PUM. Haideți să începem cu temperatură, cu sunetul ambiental. Dacă tac și vecinii. Deci pe la 25 de decibeli, să zicem. Haideți să începem cu Cooler Master-ul. Toate ventilatoarele vor fi puse cu fața spre cameră, să bată spre cameră și să nu influențeze deci cam 10 decibeli peste ambiental. Da. Deci 10 decibeli peste ambiental. Așa. Haideți să testăm întâi acest ventilator și pe 7 volți. Deci pe la 5 decibeli. Deci în jur de 5 decibeli peste ambiental acesta. Dacă nu au idei și vecini. Bun. Cooler Master-ul a fost testat. Urmează Phoenix. Aceeași modalitate de test. Deci acesta este adaptorul de 7 V. Pe moment îl dau jos și îl bag direct în mufa de 12 V. Să tacă puțin și vecinii ca să putem sau nu. Deci cam tot vreo 10 decibeli peste. Da. Haideți să punem și cu 7 V. Un 1 sau 2 decibeli peste ambiental. Surprinzător. Bun. Iar acum ultimul ventilator și o să vedeți că va fi și cel mai gălăgios, Coolink
Întâi îl voi testa la 12 volți. Țineți-vă! Da, cu vreo 27 de decibeli peste ambient. Acum să vedem cât avem ambiental. ...24 de decibeli. Deci da, cu 27 mai mult. Haideți să vedem și cu adaptorul de 7 volți. Cam 4 decibeli. Deci da, acesta este rezultatul. E un test care e făcut cu 1 gram de sare, să zicem așa. Este făcut doar ca să vă faceți o idee cam ce sunet scoate un ventilator mic și un ventilator mare. Se pare că un ventilator mare este mai silențios și mută mult mai mult aer. Era normal. Le mulțumesc și vecinilor că m-au lăsat să fac și un test de sunet. Data viitoare poate sunt și ei mai drăguți. Nu ca acum. La revedere! O zi minunată!